Bună! Ce mănânci acolo? Un sandwich. Văd că e sandwich, nu sorb. Cu ce e? Cu pui și salată. Și e bun? Și azi ce faci în parc la ora asta? Nimic. Stau. Mănânc de prânz. Așa, singură? Vrei o gură? Nu, mulțumesc, e cam devreme pentru mine. Niciodată nu-i prea devreme pentru ceva bun. Nu, mersi, chiar nu vreau. Treaba ta. Mersi că n-ai fugit strigând după ajutor. Mersi că n-ai încercat nimic dubios.
Dubios? Cum adică? Nu știu. Oricum, de ce credeai că o să strig după ajutor? Toate faceți la fel. Oricând mă vedeți, oricând mă așez pe bancă. Păi nu mi-ai dat niciun motiv deocamdată. Deci nici nu vreau, dar știi cum se zice, aparent le contează. Dacă ești murdar pe din afară, murdar și pe dinăuntru, nu? Asta e o prostie. Da, dar asta mi se întâmplă în fiecare zi. Bine, până azi cel puțin. Într-un fel înțeleg, și mie mi se întâmplă chestia asta. Ție? Da. Eu lucrez la bancă, aici lângă parc, la BCR. Așa și? Și seara, în drum spre casă, câteodată mă opresc la o cafea în centru istoric. Și? Păi, vin direct de la birou, îmbrăcată ca o corporatistă. Și ce-i rău în asta? Nu e nimic rău din punctul meu de vedere, dar am senzația că toți mă evită. De ce? Probabil că par obsedată de muncă, gata să răstorn un guvern într-o țară săracă. Știi cum sunt ceghevariști ăștia din centru? Ei, trebuie să vezi partea bună a lucrurilor. Tu măcar poți să intri în bombele alea, dar eu ambulant dacă apuc să cer o țigară înainte să mă arunce bodyguards din șuturi afară. Da, dacă pui lucrurile așa, problemele mele par aberante. Ei, nu te stresa. Eu întotdeauna încerc să privesc lucrurile din perspectiva celorlalți. Știi cum zicea Chaplin? Viața este o tragedie privită în prim plan și o comedie privită în plan larg, așa că... Da, pot să te întreb ceva, dar nu te superi. Lasă-mă să ghicesc, cum am ajuns boschetar, nu? Nu, sau... Ba da, adică sunt sigură că nu ai fost mereu așa. Nu, am fost actor. Actor. Actor? Pe bune? Nu mă crezi. Nu, doar că nu arăți ca un actor. E clar că arăt ca un boschetar, dar vorbesc de acum câțiva ani. Fii atent, hai să-ți arăt. Nu, chiar nu trebuie. Hai că acum am mai ambiționat, plus că vreau să văd dacă le mai am cu actoria. Crezi că sunt un jec de om, nu? O mizerie, pleava societății. Auzi, fă, eu sunt un om ca toți ceilalți, dar tu mă tratezi ca pe un căcat. Crezi că dacă vii aici în parc cu țoalele tale de firmă și cu sandwich-ul tău șmecher, poți să mă judeci cum vrei tu? Scuze, n-am vrut să te supăr, am crezut că pot să întreb. A? Ce zici, le mai am cu actoria? A fost un rol? Nu a fost pe bune? Da, doar n-ai crezut că am ceva cu tine. Ba da, sincer, mai cam speria puțin. Da. Doamne. Deci ai fost actor și ce ți s-a întâmplat? Ei, nimic, m-am apucat de băut. Așa de rău? Ei, nu chiar din prima. Pe parcurs încep să puți nasol, să țuiți replicile, să întârzi. Chestii de astea care nu prea plac. Clar că deranjează, nu? Chiar îmi pare rău să aud. Nu e vina ta și până la urmă nu e așa de rău. Nu am program, nu am șef, nu mă stresează nimeni. E ok. Eu nu m-am gândit niciodată la chestia asta. Da, dar eu am tot timpul din lume să mă gândesc. Oh, apropo de timp, chiar trebuie să mă întorc la birou. Ok, mi-a făcut plăcere să vorbim. Și mie mi-a făcut plăcere. La revedere, Matei. Îmi pare bine, Andreea. Și eu mă bucur, Andreea. Uite, pentru tine. Te rog să nu te superi. A, nu, nu, nu. Țineți banii, eu fac cadouri astăzi. Uite. Ce sunt astea? Două bilete la teatru, o premieră la TNB. Și de unde le ai? Să zicem că am rămas prieten cu actorul din rolul principal.
Și despre ce e piesa? Este vorba despre un actor care ajunge boschetar după ce s-a apucat de băut. Am auzit că e tare piesa și actorul din rolul principal chiar știe meserie. Sper că poți să ajungi. What the fuck? Da, vreau o guriță. Ia o guriță. La muncă, firaței, dracu de aurolaj. Mamelor din lumea întreagă, eu vă dau un singur pas.